Bine ați venit, dragilor din Zodia Fecioară, oriunde v-ați afla în această lume. Sunt încântată ca de fiecare dată să fim din nou împreună la o nouă lectură pentru prima perioadă a lunii iulie, perioada cuprinsă între 1 și 5 iulie. Așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Fecioară, această lectură este de asemenea și pentru voi. Ca de fiecare dată, nu uitați, fiind o lectură general colectivă, vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Desigur, vreau să le mulțumesc din suflet celor care sunteți în permanență aici lângă mine, care mă susțineți prin like-urile, prin comentariile voastre frumoase, prin gândurile voastre bune și prin fiecare gest de apreciere care vine din partea voastră. Așa că mii de mulțumiri tuturor. Cei care sunteți pentru prima dată aici pe canal, vă urez bun venit, iar dacă la finalul lecturii simțiți că ați rezonat sau pur și simplu v-a plăcut, nu uitați să vă abonați. În felul acesta nu veți pierde niciuna dintre lecturile mele și aparte de acest lucru este gratuită, abonarea este gratuită. Și acum, haideți să vedem, dragilor, ce este important de știut pentru dragii mei din Fecioară în perioada 1 până pe 5 iulie. Ia uite ce avem aici. Un progres rapid. Da. Să vedem. Deci, avem așa. Se pare că aveți un avans. Un avans foarte rapid. Dar în care voi va trebui să faceți exact ceea ce este nevoie în acel moment. Asta vă va asigura acest progres rapid. E ca și cum nu trebuie să pierdeți trenul. De asemenea, e posibil să, cum să spun eu, este posibil să nu, cum să spun eu, să fiți și ajutați. Adică să mai fie și alte energii interconectate, alte energii care să vă sprijine sau să aveți nevoie de sprijinul unor alte energii. Posibil să fie vorba despre nu știu, persoane din cercul vostru foarte intim, persoane cu care voi aveți legături foarte bune, mai ales de încredere, dar care vă vor ajuta în acest proces. Este ceva ce se va desfășura cu rapiditate, dar care pe voi vă va ajuta să progresați și care are o legătură, cum am mai spus, cu o anumită conjunctură, poate să fie legată de persoanele cu care voi sunteți foarte bine conectați. Haideți să vedem ce ne spune și tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Fecioară în perioada 1-5 iulie. Atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Să vedem. Avem un as de spade, un 3 de spade, un 3 de monede, un as de monede și aici avem surpriza perioadei. Interesant. Clarificăm pentru dragii mei din Fecioară asul de spade, perioada 1-5 iulie. Clarificăm asul de spade. Astea sunt foarte multe. Clarificăm 3-ul de spade, te rog. Clarificăm 3-ul de monede. Interesant, se repetă cifra 3. Țineți minte cifra 3 pe 3 iulie. 3-ul de monede, te rog.
Asul de monede, te rog. Clarifică-mi asul de monede. Uf. Și clarificăm surpriza perioadei. Bun. Haideți să vedem. Pe partea asta profesională avem un as de spade. Un as de spade care îmi vorbește de o idee foarte clară. Da? O decizie importantă legată de muncă vis-a-vis, poate de un proiect, sau pur și simplu voi veți înțelege mult mai clar o anumită situație la nivel profesional. Și atunci veți lua o decizie importantă legată de muncă, de jobul vostru, de un proiect, de o înțelegere, de o colaborare, sau pur și simplu începeți în sfârșit un proiect bazat pe o anumită strategie. Da? Pe o anumită strategie sau pe o anumită analiză temeinică. De unde provine acest as de spade? Provine de la un 4 de spade, un 4 de spade care îmi vorbește de o perioadă în care voi ați avut nevoie de un răgaz. O perioadă în care ați vrut să vă retrageți așa un pic și să vă reorganizați, să luați o pauză de la tot felul de proiecte sau de la un anumit proiect important, să vă retrageți temporar pentru a gândi o strategie. Da? Așa că ați avut o bună bucată de vreme, poate, în care ați analizat foarte atent, foarte concret această situație legată de muncă. Pe de altă parte, e posibil ca unii dintre voi să fie avut și mici probleme de sănătate care v-au ținut departe de muncă. Cumva lucrurile astea se schimbă, vedem foarte bine că apare acest progres, vă reveniți, reîncepeți să regândiți situația voastră profesională în așa fel încât lucrurile să înceapă cu dreptul, ca să spun așa. Pe partea banilor avem un 3 de spade. Un 3 de spade vine de la un paj. Dragilor, avem legătură cu zodiile de aer, Gemeni, Balanță sau Vărsător. Ce se întâmplă aici? Și de ce aveți voi acest 3 de spade? Ar spune că ori ați avut o perioadă în care veniturile voastre, bănuți, au cam stagnat, sau a trebuit să le adaptați, să spunem așa, să reduceți niște plăți, niște cheltuieli, până când situația cumva să se stabilizeze. Problema este alta. Avem acest paj de spade. Acest paj de spade, nu știu, ori că ați riscat prea mult, ori poate ați luat o decizie prea pripită, care v-a adus niște pierderi financiare. Sau există o energie foarte tânără care a cauzat sau va cauza acest 3 de spade. Poate sau nu să aibă legătură cu zodiile de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Cert este că pe voi 3-ul ăsta de spade îmi spune că apare o frustrare financiară. Posibil să apară și un mic conflict, dacă vorbim de un anumit personaj. Nu știu, pentru cei care vedeți această lectură până să vină această perioadă, vedeți că s-ar putea să fie o neînțelegere legată de o situație financiară. E posibil să se piardă într-adevăr niște bani dintr-o pură greșeală. Ori dintr-o neînțelegere, ori dintr-o greșeală, nu știu, o pierdere de bani legată poate de partener, de familie, de o investiție
Aici trebuie să aveți un pic de grijă în ceea ce privește banii. Pentru că acest paș de spade îmi arată totuși o investiție destul de riscantă, din lipsă de experiență, din lipsă de analiză. E un risc prea mare, mai ales dacă voi nu v-ați făcut și un plan de rezervă, o decizie foarte pripită, care poate duce la această pierdere de bănuți. Așa cum vă spun de fiecare dată, tarotul nu obligă, mare atenție. Tarotul arată energiile, dar voi aveți puterea să le schimbați. Da? Pentru că dacă voi în situația, deci dacă se merge pe drumul ăsta, se ajunge aici. Dar dacă se schimbă ceva pe parcurs, atunci rezultatul cu siguranță va fi altul. Și mie nu-mi place să vă mint. Mie ce mi-arată cărțile, aia vă spun. Și asta este de fapt scopul tarotului. Să-ți arate energiile ca să mai ai timp să poți schimba ceva la ele. Dacă nu sunt pe placul celui care ascultă. În relație avem un 3 de monede, provine de la un 9 de spade. Se pare că în relație voi primiți un sprijin din partea prietenilor, din partea familiei, în urma unei perioade care în cuplul vostru se pare că au existat, cel puțin pe partea voastră, a existat o neliniște emoțională, teama că îți vei pierde partenerul sau teama că partenerul te va dezamăgi. A fost o perioadă plină de anxietăți legate de viitorul relației voastre, gânduri care cu siguranță v-au tulburat emoțional. Ideea asta că poate unii dintre voi ați avut tendința asta să dramatizați o anumită situație în relația voastră. Cert este că a fost o perioadă destul de neliniștită, dar cu acest 3 de monede, așa cum bine am văzut și din energia principală a lecturii, voi aveți un sprijin. Că vine, nu știu, din partea amicilor, că vine din partea familiei. Da? Există o anumită colaborare, există un anumit sprijin care vine ca voi să ieșiți din această perioadă plină de anxietăți și plină de tot felul de gânduri negre, ca să spunem așa. În această situație mai pot spune că chiar partenerul vostru ar putea să încerce să colaboreze, să vă sprijine. Da? Să începeți oarecum să vă planificați viitorul împreună și nu doar pe separat. Este o perioadă tare bună ca mulți dintre voi să-și consolideze în sfârșit legătura, conexiunea dintre voi prin ceva practic, prin ceva concret. Dar să știți că a face ceva practic este util, dar nu de ajuns. Este nevoie și de sentiment, de emoție, care deocamdată mie nu mi-apare aici în lectură. Dar ideea este că se pot repara. Cei singuri, avem un as de monede. De unde vine el? De la un paș de cupe, un cavaler de monede și un 3 de spade. Voi, dragilor, ați trecut clar printr-o despărțire, divorț, printr-o relație care s-a finalizat și care a lăsat în urma ei a lăsat o rană destul de urâtă. Ceva din trecut, o dezamăgire care v-a afectat, ați suferit. Mai ales dacă ați avut parte și de niște adevăruri care cu siguranță au durut despre acea persoană din trecutul vostru pe care ați avut-o. Lucrurile s-au mișcat destul de lent pentru voi în ceea ce privește viața sentimentală. De ce? Avem acest cavaler de monede care îmi vorbește de lentoare. Faptul că te-ai axat poate ori mai mult pe partea, pe celelalte zone ale vieții și mai puțin pe partea asta sentimentală.
în această situație a spune că nu vreți să vă mai grăbiți și dacă vreți să vă implicați într-o relație, o veți lua foarte lent, posibil unii dintre voi să deveniți chiar mai timizi sau să aveți o anumită dificultate în momentul în care vreți să vă exprimați emoțiile, ceea ce voi simțiți. Dar avem aici un paș de cupe care îmi vorbește de o atracție, de niște mesaje romantice de la cineva care își va exprima interesul față de voi sau poate chiar veți primi o invitație la tot felul de evenimente sociale. Suntem în perioada anunților, a botezurilor, deci este un moment tare bun ca voi să vă deschideți către noi experiențe emoționale și n-ar fi rău. De ce? Pentru că avem acest nou început, un nou început la modul practic, da? Deci nu visat, nu sperat, pur și simplu, la modul practic, la modul concret. Asta îmi spune că veți atrage persoane stabile, persoane responsabile, cu intenții serioase, cu intenții clare, la o întâlnire. La o întâlnire pur și simplu. Așa că în această perioadă chiar se poate începe așa încet, încet să se construiască o fundație destul de stabilă pentru voi și concretă, da? Deci nu vise, nu decât așteptări. Surpriza săptămânii, surpriza perioadei, de fapt, da? Că sunt 5 zile dintr-o săptămână, avem un cavaler de cupe. Ei, cam asta este, surpriza vine după pusnicul. Aici voi sunteți cei care, după o perioadă de stat singurei, după o perioadă în care tot ați analizat și ați procesat tot ceea ce vi s-a întâmplat, în ultima perioadă avem acest cavaler, surpriza perioadei, o propunere care poate să fie în primă fază romantică, o invitație, o întâlnire, un mesaj care vă va tulbura, să spunem așa. Poate sau nu să aibă legătură cu zodiile de apă, Rac sau Scorpion, dar nu este obligatoriu. Cert este că vă va scoate din această stare de singurătate, o singurătate, să știți, pe care mulți dintre voi cred eu că ați cam ales-o, ați avut nevoie de ea, ați avut nevoie de această căutare interioară, dar vine această surpriză și e ca și cum tocmai de aceea apare și această energie, un progres foarte rapid prin intermediul acestei surprize. Haideți să vedem care este mesajul final pentru voi, dragii mei din Fecioară, perioada 1-5 iulie. Un mesaj, te rog, pentru dragii mei din Fecioară. Unde lumina te conduce. Și avem așa ghidare, iluminare și direcție. Mergi acolo unde lumina se simte caldă, chiar dacă tu nu știi de ce. Este de fapt în mare parte un îndemn de a, cum să spun eu, de a vă folosi și de simțurile voastre. Da? E bine să fim raționali, e bine să fim logici, dar în paralel și în echilibru, desigur, trebuie să ne ascultăm și acea voce interioară. De ce? Pentru că se pare că acolo unde luminile conduc, acolo unde te duc aceste mici progrese, aceste mici lucruri care ție îți dau o stare de bine. Aici este ideea. E posibil ca la un moment dat, când viața este foarte întunecată, și am mai dat exemplul ăsta, imaginați-vă un lucru. Cerul, noaptea, stelele nu le-am putea vedea în toată strălucirea și splendoarea lor dacă n-ar fi întuneric. Gândiți-vă că în vremurile antice și de demult, oamenii se ghidau
după lumina stelelor. Așa e și în viață. De multe ori trebuie să luăm fiecare lucru, indiferent cât este de mărunt, dar dacă el aduce o mică bucurie în viața noastră, acolo înseamnă că este ceva bun. Nu știu cât de bine m-am făcut explicată. Eu sper să mă înțelegeți ce vreau să spun. Faptul că toate aceste mici luminițe, mici succese, de fapt te conduc către un drum mai bun, către progres. Bun, dragii mei, cam aceasta a fost lectura pentru voi. Eu vă mulțumesc desigur tare mult că ați fost alături de mine, iar până data viitoare, când ne vom reîntâlni cu siguranță la o nouă lectură, nu uitați, suflete frumoase, să gândiți înalt, să zburați înalt și desigur să lăsați ca pacea, liniștea, credința și lumina să vă însoțească la fiecare pas.